ați revenit la echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vreau să răspund la întrebarea: ne iertăm abuzatorul? Sunt foarte multe persoane care, odată ce conștientizează abuzul prin care au trecut, durerea pe care au suferit-o, sunt revoltate și sunt furioase și au dreptate să fie așa. Au fost profund nedreptățite, drepturile lor, visele lor, așteptările lor, speranțele lor, nevoia de a iubi, toate au fost manipulate, încălcate, distruse, speculate. Și lucrul ăsta înfurie și este normal să înfurie. Și toate mă întreabă, toată lumea spune că trebuie să iert. Nu pot să iert. Nu pot să-l iert pentru ce mi-a făcut. Trebuie, chiar trebuie, ce aș putea să fac, să ajung să-l iert. Dacă mă întrebați pe mine, iertarea este profund subiectivă. Ierți doar dacă vrei să ierți. Și dacă poți să ierți. Pentru că de multe ori nu poți să ierți. Și dacă ierți, uiți. Și dacă uiți, există riscul să se întâmple din nou. Pentru că, da, iertăm atunci când cineva înțelege că a greșit și își corectează comportamentul. Însă, atât timp cât vorbim despre tulburările de personalitate, cât vorbim de psihopatologie, o, Doamne, ei nu acceptă că au greșit. Ei se consideră îndreptățiți să facă toate lucrurile pe care le-au făcut. Le place să producă suferință și durere pentru că asta îi face să se simtă în control, superiori, puternici. Deci iertăm? Din punctul meu de vedere, nu. Pentru că dacă ierți, va face din nou. Și va face din nou și mai rău, și mai mult, și mai grav. Nu își va corecta greșeala, ci va zice: dacă m-ai iertat prima dată, trebuie să mă ierți și după aia. Dacă m-ai iertat pentru chestia aia care era gravă, asta e deja normală. E normal să fac lucruri de genul ăsta. E normal să te mint din nou, să te înșel din nou, să-ți încalc încrederea din nou, pentru că da, m-ai iertat, deci asta înseamnă că e voie, se poate. Nu am o limită aici, deci de ce nu? Sunt liber să fac toate astea. Pe de altă parte, în același timp, pentru că ei nu concep iertarea, dacă există o greșeală, trebuie să existe o pedeapsă. Așa este tranzacționarea, așa au fost obișnuiți să fie tratați. Deci dacă ierți, nu ești bună, nu ești superioară, nu ai ceva ce el nu are, ci dimpotrivă este dita mai prostia. Nimeni nu iartă așa ceva, eu n-aș ierta așa ceva, deci dacă tu ierți, ești proastă și meriți tot ce ți se aduce. Sunt convinsă că nu numai odată ați auzit în viața dumneavoastră pe cineva spunând: își merită abuzul, pentru că stă și dacă stă îl consimte, deci îl merită. Mare diferență de nuanță. Este caracteristic oamenilor care n-au empatie. Poate sună foarte dur să spui nu iert, dar iertarea este iubire. Ca atare, dacă cineva îți face un rău și nu își corectează comportamentul, tu dacă ierți înseamnă că nu iubești, nu te iubești pe tine. Iertarea înseamnă iubire atunci când este percepută ca un act de iubire, când este primită din partea celuilalt ca ceea ce este iertare, adică își recunoaște greșeala, o corectează, are parte de remușcări, își face mea culpa, are un proces de măcinare în care se gândește cum să facă să nu se mai repete. Dar dacă toate lucrurile astea nu există,
Nici iertarea nu are de ce să existe, pentru că este gratuită și inutilă. Este, dimpotrivă, sabotează și extrem de defectuoasă. Susține un comportament dezadaptativ care face rău. Iertăm pe cineva care face rău, va face rău din nou și suntem noi vinovați față de ceilalți oameni cărora li se va întâmpla acest rău, pentru că n-am făcut nici cel mai mic gest să încercăm să corectăm acest lucru. În iertarea din procesul de vindecare, niciodată nu vorbim despre iertarea abuzatorului. Înțelegem contextul, înțelegem motivele, înțelegem de ce s-a întâmplat și facem o iertare, dar o facem față de noi. Noi trebuie să ne iertăm pe noi și acesta este cel mai greu proces, pentru că trebuie să-mi iert vinovăția de a nu fi văzut, de a nu fi văzut semnele. Vinovăția de a fi stat atunci când nu era de stat. Inclusiv vinovăția pentru că am iertat când nu trebuia să iert. Am trecut peste, am ignorat, am negat, am fost naivă, am crezut. Lucrurile astea am nevoie să le iert. De ce le-aș ierta? Le iert ca să pot să trec mai departe. Nu trec peste, trec prin, dar merg mai departe întotdeauna ca să nu rămân blocat. Dacă nu mă iert pe mine, rămân blocat în suferință și în abuz. Dacă mă răzbun, perpetuez abuzul pentru că fac exact același lucru care s-a întâmplat atunci în abuz. Că multă lume spune, plătesc cu aceeași monedă, ce mi-a făcut el mie, îi fac și eu lui. Păi, și ce ai câștigat? Pentru că te întorci exact acolo, faci exact același lucru, doar că de data asta tu te încarci cu ele. Tu ești cel rău, cel care face rău, cel care produce suferința. Poți să trăiești așa? Poți să te recunoști și să te identifici ca fiind acea persoană care face rău, care vrea rău celuilalt? Vrei să te transformi în narcisic? De asta ne iertăm pe noi, ca să putem să ne întoarcem la a fi noi. Ne iertăm pe noi ca să putem să ne dezlipim de abuz, să ne dezlipim de a fi victimă, să putem să fim noi, să putem să evoluăm, să putem să creștem, să învățăm din greșelile noastre ca să nu le repetăm. Pentru că relația cu narcisicul este o greșeală și este o greșeală care ni se întâmplă neintenționat, neprogramat, neplanificat, ci doar îi dăm curs. Pentru că nu știm despre ce este vorba. În momentul în care știm despre ce este vorba, mai rar se întâmplă să ajungem în aceeași situație. Foarte rar. Trebuie să, de principiu, ca să putem să ne vindecăm, trebuie să dăm drumul. Și nu putem da drumul până nu ne iertăm. Trebuie să iertăm la noi copilul naiv care a crezut în poveștile pe care le-a primit. Copilul naiv care avea nevoie de iubire și de atenție, pentru că este nevoia lui și este o nevoie reală și nu trebuie să-mi pară rău că am avut-o și nu sunt vinovată, că mi-am dorit să fiu iubită. Este o naturalețe, o normalitate, să am nevoie de asta, să-mi doresc asta. Trebuie să iert părintele din mine, părintele care a avut răbdare, care a susținut, care a ajutat. Trebuie să-mi iert adultul din mine, care a răbdat, care a așteptat, a tolerat, a încercat. Asta trebuie să iert la mine și este necesar, pentru că dacă îmi iert copilul din mine, dacă îmi iert părintele din mine și dacă îmi iert adultul din mine, mă iert în mod integral și pot să identific aceste părți ale mele care au fost vulnerabile și speculate în relația toxică. Au ieșit pe rând și au încercat toate aceste forme ale mele, au încercat să facă față, au încercat să facă bine. Și trebuie să le iert că au încercat. Că e normal. Asta se întâmplă, asta trebuie să fac. Trebuie să încerc să fac bine.
Trebuie să-mi iert neputința că n-am putut să obțin acest bine. Trebuie să-mi iert suferința, să iert că m-a durut. Trebuie să-mi iert naivitatea că am crezut. Trebuie să-mi iert până și încrederea pe care am avut-o în mine că voi reuși să-l schimb pe Narcisic. Încrederea pe care am avut-o în minciunile lui, în fantezia lui. Trebuie să le iert pentru că mi le-am dorit și le-am vrut și sunt parte din mine. Trebuie să dau drumul durerii. Trebuie să dau drumul fricii. Trebuie să dau drumul vinovăției, dar mai ales furiei. Revolta pe care o simt pentru că am făcut parte din asta, pentru că mi s-a întâmplat asta, pentru că n-a fost drept și n-am meritat. Trebuie să-i dau drumul. Pentru că asta mă ține victimă în continuare. Trebuie să-mi plâng toate așteptările, toate dorințele, toate visele și nevoile care au fost neîmplinite. Trebuie să le plâng, să le deplâng, să le las să se ducă. Pentru că așa cum am avut așteptări, dorințe, așa cum am știut prima dată să le creez, să le plantez în această fantezie, cum am știut să accept această fantezie ca visele mele să se împlinească și să-mi creez vise iluzorii pe baza fanteziei, tot la fel, dându-le drumul ălora, pot să creez altele noi. Dar de data asta mai realiste. De data asta, vise care chiar se pot împlini. Dorințe și așteptări care chiar pot deveni realizabile. Pentru că sunt ale mele. Pentru că indiferent dacă la un moment dat din viața mea le-am investit în cineva care nu a avut potențialul să le facă să fie reale, eu pot. Că sunt ale mele. Și așa cum le-am dat atunci cuiva și le-am integrat față de cineva, anume pot să le integrez și față de altcineva, știind de data asta că sunt ale mele și nu sunt ale altcuiva și nu sunt dependente de altcineva. Pentru asta trebuie să am încredere în mine. Pentru asta trebuie să mă iubesc. Trebuie să mă protejez și trebuie să-mi dau voie să mă vindec. Cel mai greu lucru din vindecare, în general la oameni, este să accepte pierderea, să accepte să dea drumul la toate visele, speranțele, să accepte să dea drumul la furie și la suferință. În general, oamenii cred că dacă păstrează furia și suferința, este ca și cum nu o să mai pățească niciodată așa ceva, pentru că încă doare și încă se luptă și o să-i ajute să rămână vigilenți, să nu cumva se mai întâmple chestia asta. Nu ne ajută să rămânem vigilenți, ne ajută să rămânem blocați. Ne ține pe loc, nu ne lasă să evoluăm, nu ne lasă să ne vindecăm, nu ne lasă să creștem. Când vreau să mă vindec, dau drumul la toate astea pe care le-am spus mai devreme, îmi trăiesc procesul de doliu și de plângere a tot ce am pierdut, tot ce am crezut și nu mai este, tot ce am visat și s-a dus. Trebuie să le dau drumul ca să pot să mă vindec, să pot să mă regăsesc pe mine, să pot să mă iubesc, să pot să mă protejez și să merg mai departe. Trebuie să vreau să merg mai departe. Blocarea în furia față de narcisic, față de abuz, față de tot ce mi s-a întâmplat, nu mă face altceva decât să rămân o victimă blocată în trecut, într-o fantezie, pentru că dacă este în trecut și s-a încheiat, rămâne doar o fantezie, rămâne doar o amintire, nu mai e reală. Și dacă rămân blocat în ceva ce nu e real și rămân blocat în trecut, nu am cum să mă vindec și nu am cum să trăiesc bucurie și fericire, pentru că sunt într-un trecut dureros și nu în realitate. Ca atare și devin disfuncțională. Odată ce învăț
să mă iert pe mine și învăț să mă iubesc, mă vindec. Toate care m-au făcut victimă vor dispărea, vor rămâne o amintire în trecutul meu, dar nu vor mai face parte din prezentul meu. După ce dau drumul, nu mai am resentimente. Cât timp am resentimente, înseamnă că sunt încă blocat. Sunt încă în stadiul de victimă. Sunt încă în povestea abuzului, doar că de data asta mă abuzez singur. Știu că toate lucrurile astea pe care le-am spus eu mai devreme presupun o doză de egoism. Trebuie să mă gândesc la mine, trebuie să mă iert pe mine, trebuie să dau drumul, trebuie să-mi plâng visele, neputința, trebuie să îmi iert naivitatea. Toate sunt despre mine și sună narcisism, sună egoism. Dar de asta și narcisicul le aplică, de asta și narcisicul insistă atât de mult pe ele, ca să poată să se separe, el nu poate. Dar el are o tulburare. Atât timp cât ați fost victima narcisicului, înseamnă că aveți bun simț, înseamnă că aveți capacitate de a iubi, ca atare aveți capacitate de vindecare, cu condiția să vă iubiți, cu condiția să vreți să mergeți mai departe. Să vreți să mergeți mai departe, să faceți separarea, autonomizarea, să vă reinventați cu puterea dobândită din abuzul narcisic, cu capacitatea de perseverență, de rezistență, de stabilitate, de coerență, de adaptabilitate, flexibilitate, de reziliență mai ales. Odată ce le-ați dobândit și le conștientizați prin self-awareness, aveți posibilitatea să vă reinventați. Dar de data asta, nu mai bună, ci mai realistă, mai adaptată, mai adecvată, mai autentică. Pentru că narcisicii nu suportă oamenii autentici, nu suportă oamenii care țin la principiile și valorile lor, nu suportă oamenii integri. Asta este protecția, că nu o să vă mai întoarceți acolo, că nu o să mai fiți niciodată abuzat. Nu să rămâneți victimă, nu să rămâneți în răzbunare, ranchiună, invidie, ură. Asta face narcisicul. Dumneavoastră aveți posibilitatea să vă reinventați și să deveniți autentică. Și da, chiar se poate. Și chiar este mulțumitor și chiar este satisfăcător. Și dacă mă întrebați pe mine, este cea mai bună armă împotriva narcisicului. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.